Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. În episodul de astăzi, în vlogul de astăzi, suntem iar relaxat și verișoara mea doarme acolo. Este undeva în verandă, este undeva o ușă care te duci drept în capuciul ei acolo. Și câinele meu, trească Bluro. Acolo sunt două mâțe. Și trifeul vine. Tata avem aici un balanțar. Acolo încă unul, dar nu prea se vede. Și cam asta e un vlog. Pentru că vreau să vă zic că oameni buni, faceți-vă acte și duceți-vă la sat la curte, pentru că o să vă simțiți foarte bine. Mai ales dacă aveți biciclete și aveți curtea mare. Curtea mare, cum am eu curtea mare. Plimbați-vă cu bicicletele prin curte. Așa. Și stai să vă arăt ce dorile aleagă. Eu mă mișc acum. Ăla verde, îl vedeți? Că e ca un fel de făraș. Îmi pare rău dacă se vede ciudat, numai eu îmi dau pe balansoar și n-avem voie să băgăm viteză pentru că dăm de copac. Hai să vă arăt terasa Lucia, unde doarme ea, verișoara mea. Stați un pic să opresc. Așa. Uitați, acolo e ușa. Păi, ce pot să spun? Cred că cam ăsta a fost vlogul, pentru că la original v-am arătat-o, dar dacă strângem peste 40, dacă strângem peste 31 de like-uri, mâine vom face un episod când ne urcăm în pod. Vă promit, vă jur că vom face un episod când ne urcăm în pod. Pa, pa!